Bună seara, fetelor! Bine ați venit! Bine ați revenit și bine v-am găsit! În această seară sunt într-o ținută nu chiar prezentabilă, deoarece fac un tratament cu efect saună pentru a slăbi, dar am reușit să-mi tai un pic de timp ca să vă fac, să vă arăt un nou ritual. Deci, acest ritual este făcut, va trebui făcut cu fluxul vaginal. Adică cum? Luăm o pereche de chiloței, slip, perizoma, o pereche tanga, o pereche de chiloți. Îi îmbrăcăm pentru o zi sau două zile, nu contează culoarea, eu am ales pe aceștia pentru că vreau să vă fac un video, sunt destul de distruș, deci este un video, sunt vechi, sunt folosiți, este un video demonstrativ, eu nu-l fac pentru nimeni, decât vreau să vă arăt cum se face. Avem nevoie de slipul nostru, care îl vom îmbrăca pentru o zi sau două. Avem nevoie de o lumânare roșie pe care o aprindem înainte să începem ritualul, după care o vom stinge, o vom putea folosi pentru alte ritualuri, miere de albină, orice fel de miere. În acest caz ar fi bună, eu am în magazinul meu ezoteric, mierea de dragoste care este făcută de mine. Din păcate, voi mă urmăriți din România, în România încă nu am vândut-o pentru că trebuie să o trimit prin curier, încă nu știu cum, nu m-am organizat, nu știu cum se poate proceda. În fine, dacă nu aveți mierea de dragoste, o faceți cu miere normală, eu în acest video vă fac cu miere normală sau cu miere de castane care este foarte naturală. Miere de flori, orice fel de miere. Avem nevoie de scorțișoară și de poza bărbatului. Eu nu am poza unui bărbat pentru că nu fac, vă arăt doar cum se face. Este o tăietură dintr-un ziar. Mi se pare că este Harry Potter. Deci, ce vom face? Vom îmbrăca slipul pentru 24-48 de ore, în așa fel încât să se îmbibe cu fluxul nostru vaginal, cu secrețiile corpului nostru. Atenție foarte mare! După cum mi-am spus, este un ritual cu flux vaginal. Este un ritual cu secreția corpului nostru. Fiecare ritual care conține flux vaginal, spermă, transpirație, unghii, păr, salivă, sunt ritualuri care nu se mai pot desface. Aveți grijă pentru cine îl faceți. Mare atenție pentru că va da un efect sigur, sigur, veți avea rezultate sigur. Trebuie doar să fiți siguri de ceea ce faceți, să fiți concentrate și să aveți încredere. Eu am ales să fac acest ritual, am promis că voi face un ritual cu spermă, doar că nu știu cum să, nu am materialul pregătit, deci o să trebuia să cumpăr un prezervativ ca să fac o demonstrație, chiar dacă nu, nu știu cum să nu am materialele pregătite ca să pot să vă fac să înțelegeți cum se face. În schimb, acesta este mai ușor, este foarte rapid și foarte sigur. Deci, chiloței îmbrăcați pentru 24-48 de ore, bineînțeles, fără să vă spălați în aceste 24-48 de ore, ca să reușiți să pierdeți puțin, să aveți puțină scurgere, puțină secreție, chiar dacă sunt femei care nu au. Eu, de exemplu, pot să port o pereche de chiloți 3 zile, nu îi murdăresc, nu se murdăresc. Nu este obligatoriu un avantaj, este chiar un dezavantaj. Bine, dacă aveți deja cu găurică, cu gaură, știți, înăuntru sunt mulți chiloți care au ca un buzunăre. E foarte bine. Dacă nu, cu foarfeca, luați foarfeca, tăiați și faceți o găurică în care vom băga poza. Ce vom face cu poza? Poza o vom umple bine cu miere, cu degetul arătător. Vedeți? O frec bine cu miere peste tot, să fie dulce. Așa trebuie să vină. Pregătim chiloței. Aceasta este o legătură de dragoste care ne dă
rezultate foarte rapid. Este foarte bună. De obicei vine făcută și de amante când o femeie este amanta unui bărbat căsătorit. Iar bărbatul, după un pic se satură, nu vrea să stea cu soția și nu mai caută. La nivel sexual, legăm, nu va reuși să... De câte ori va avea ocazia, va fugi ca să facă dragoste cu femeia care a făcut această legătură. Peste poza persoanei iubite, punem scorțișoară. O lăsăm să cadă chiar și pe chiloței, nu contează. Nu trebuie să fiți gârciți. Trebuie să... Ia uitați-vă, vedeți, și pe chiloței am lăsat, și pe poză. Poza este acoperită de scorțișoară. Amintiți-vă că ritualurile de dragoste nu trebuie să vă zgârciți, trebuie să fiți darnici. Acum deschidem buzunarul chiloților, buzunarul, și băgăm, înfilăm, băgăm poza înăuntru cu fața în sus. Ok. Am băgat-o înăuntru, vedeți, nu se mai vede, este înăuntru. Acum ce vom face? Vom împacheta chiloții. Îi vom împacheta. Ca și cum i-am pune durac, nu? Îi împachetăm frumos. Ia uitați ce pachetel frumos. Luăm o hârtie albă. Stați să mai eliberez puțin. Nu mă uitați că mâine mâinile. Mie îmi place foarte mult scorțișoara și mierea. Și mai ales că sunt la dietă, am o lipsă de dulciuri, am o carență de dulciuri, o nevoie să mănânc dulciuri. Deci, acești chiloței cu poza înăuntru, cu scorțișoara și cu esența noastră, îi băgăm într-o hârtie albă. Hârtia o împachetăm așa frumușel, frumușel, facem un pachetel. Iar acum vine ceva foarte important. Cu lumânarea roșie vom face semnul crucii și vom închide pachetelul. Cu o cruce. În timp ce voi ungeți poza cu miere, vă gândiți ce vreți să obțineți. Eu nu cred că trebuie să vă spun de fiecare dată că trebuie să încărcați cu energie. Mă gândesc că deja sunteți, ați învățat puțin cum funcționează ritualurile mele. Voi când ungeți poza, vă gândiți ca numele bărbatului, nu, care, pentru care voi vreți să faceți, ca acest bărbat să nu mai poată să aibă raporturi sexuale cu nicio femeie, ca penisul lui să se gândească decât la mine, să reacționeze decât cu mine, să mă iubească cu mine, cu voi, nu cu mine. Să mă gândească decât pe mine, să vrea să facă dragoste decât cu mine. Și așa vom închide acest pachetel cu ceară, îl vom sigila în formă de cruce cu lumânarea roșie. Da, este partea cea mai grea de închis pachetelul. N-ar fi nici așa de greu dacă eu am o lumânare un pic cam... Așteptăm să se usuce, bineînțeles, ceara. Cum vi-am spus, aici este mai greu să-l închidem, este mai greu. Eu l-am făcut mai mare, voi puteți să-i faceți mai mici, nu trebuie să faceți așa mare cum am făcut eu pachetul. Dacă nu folosiți așa multă ceară cum folosesc eu, această lumânare o veți stinge când ați terminat de sigilat și o veți pune, o veți folosi pentru alte ritualuri, se poate folosi. Este unul dintre puținele ritualuri unde putem să folosim lumânarea.
dar în acest caz lumânarea va fi folosită doar pentru a sigila. Nu ne trebuie să ne încarce cu energie, pentru că fiind un ritual cu fluxuri vaginale, avem deja foarte multă energie. Dacă cumva nu aveți poza iubitului, cu toate că astăzi cu Facebook-ul și cu WhatsApp-ul, e imposibil să nu aveți poza, aproape toți își pun pozele pe WhatsApp, pe Facebook. Ia uitați, eu vă arăt așa, eu am făcut o formă de cruce, voi puteți să faceți la fel, doar că să împachetați mai bine ca să fie sigilat complet. Dacă vedeți că se desface după ce ați făcut forma de cruce, tot cu lumânarea, cu ceara îi faceți și colțurile. Tot cu ceara îi faceți și colțurile ca să rămână unite. Așteptați să se usuce bine ceara, să se răcească. Iar când ceara se va răci, îl vom băga acest pachetel sub perină sau în fața de perină, unde noi dormim. Vedeți? Calitatea proastă a lumânărilor. Aceasta este o lumânare de calitate proastă. Nu arde bine. O vom băga sub perină sau în fața de perină sau sub saltea sau unde, sub pat, unde să fie cât mai aproape, să aibă contact cât mai mult cu corpul vostru, cu energia voastră, să o încărcați cât mai mult cu energie. Și o vom ține acolo până când acest bărbat ne va căuta disperat. Când acest bărbat ne va căuta, va veni să facă dragoste cu noi, putem ști că acest ritual a avut efectul dorit. În acel moment, pe mine nu mă interesează, este unul din ritual, este un ritual foarte puternic. Ritualurile cu fluxuri vaginale, cu lichiduri corporale, merg în partea magiei negre. Inutile să... Pentru mine toată magia este magie. Dar inutile să ne prefacem că noi, știi, eu îi fac o vrajă, dar vreau să fac o vrajă de magie albă. Nu, dragii mei, când folosiți cuipat, când folosiți transpirație, când folosiți spermă, când folosiți ciclu menstrual, când folosiți lichid vaginal, scurgeri, este deja magie neagră, pentru că deja punem ceva din corpul nostru. Ok, deci nu mă interesează unde o îngropați, trebuie îngropată în pământ, ori în grădina casei voastre, ori într-un ghiveci cu flori, ori sub un copac, ori într-un parc, unde aveți chef. Bineînțeles, cu cât este mai aproape de casă, cu atât atrage mai multă energie, iar noi știm că este acolo, trecem prin față și de câte ori treci prin fața unde noi am îngropat acești chiloței, ne gândim la acest bărbat și ne gândim, îi mai adăugăm puțină energie, pentru că spunem, eu vreau tu să te gândești la mine, penisul tău să răspundă decât cu mine, să ai dorință și chef de mine. Spunem ceea, fiecare cu cuvintele lui. Fiecare spune ceea ce dorește și ceea ce gândește, pentru că ceea ce noi spunem se va îndeplini. Bine, deci, facem acest ritual. Îl ținem sub perină până când bărbatul vine. Când bărbatul a venit, luăm frumos chiloței cu pachetel, cu tot, cu ceară, cu tot și îi îngropăm în pământ, la o floare, la un copac, în grădină, unde vreți, pe mine nu mă interesează. Țineți minte că această legătură este pe viață, nu este legătură de dragoste, este o legătură sexuală. Deci va ține de dorința sexuală, bărbatul va fi atras de noi la nivel sexual, în așa fel încât să nu poată să stea cu alte femei, să nu poată să renunțe la noi. Dacă el se poate îndrăgosti de altă femeie pentru că nu i-a făcut de dragoste, dar nu va putea avea rapoarte, nu va putea face sex cu altă femeie. Deci el va veni la noi, ne va căuta pe noi. Poate să stea cu oricine, dar dragoste face decât cu persoana care a făcut acest ritual. Bine, vă doresc o seară plăcută. Am să încerc să vă procur și ritualul cu spermă și un alt ritual cu ciclu, pentru că văd că vă interesează, dar pentru o abonată, în mod special, vreau să fac un ritual puternic de despărțire. Chiar dacă nu suntem în luna descrescătoare, suntem în luna crescătoare, îmi doresc foarte mult să o ajut această femeie, pentru că are un bărbat nenorocit care își bate joc de ea și vorbește cu amanta la telefon în fața ei. Acest bărbat merită pedepsit.
și merită ca amanta lui să fugă, să-l lasă, să-l abandoneze, să sufere cum suferă femeia asta. Ok. Deci nu are nevoie de lună, se poate face în orice lună acest ritual. De marți până duminică, aduceți-vă aminte, nu faceți niciodată lunia. Este simplu de făcut. Eu mai am unul la fel cu foarte asemănător, dar este mai greu de făcut. Acesta este foarte simplu, nu este complicat. Eu vă doresc succes și aștept în continuare comentariile voastre să-mi spuneți de ce aveți nevoie. Nu uitați să distribuiți videourile mele. Vreau să vă fac un anunț, cred că vi l-am făcut și în videourile trecute. Nu mai îmi scrieți cei care nu sunteți abonați, nu mai îmi trimiteți e-mail-uri, pentru că voi nu vreți să vă abonați la canalul meu, dar vreți să vă ajut. Eu, în momentul în care mi-ajunge un e-mail, văd contul vostru de Google și văd dacă sunteți abonați la canalul meu. Dacă nu sunteți abonați, nu vă mai ajut, pentru că nu are sens să ajut pe cineva care nu crede în mine, pe cineva care mă demigrează sau este rușine să se înscrie la canalul meu. În primul rând, niciunul nu vede înscrierea că voi sunteți înscriși la canalul meu, pentru că este privată, văd eu ca și canal, dar alții nu vă văd. Dacă vă este rușine să vă înscrieți la canalul meu sau nu vreți să vă ajungă notificări cu videourile mele, mă gândesc că nu aveți nevoie nici de ajutorul meu. Ok, aici a fost puțină răutate și puțină ironie, dar trebuia să vă spun. Ok, vă doresc o seară plăcută și ne vom vedea în curând.